În 1951, regimul Gheorghe Udej a rupt liniștea Bărăganului cu deportări masive și frică. Sate întregi au fost ridicate din case, apoi trimise spre câmpia pustie, fără drept de întoarcere. În spatele acestei operațiuni stătea lupta regimului cu țăranii care refuzau colectivizarea forțată. Autoritățile voiau gospodării colective, iar pământul trebuia să intre sub controlul statului. Pentru mulți țărani, asta a însemnat sfârșitul proprietății, al rânduielii vechi și al demnității. În Bărăgan, deportații au ridicat bordeie, au săpat fântâni și au început viața de la zero. Mulți au rezistat în tăcere, iar trauma satelor românești a rămas vie decenii întregi. Colectivizarea nu a adus doar lanuri unite, ci și o rană adâncă în memoria rurală. Astfel, începutul comunismului a schimbat pentru totdeauna relația dintre stat, sat și pământ.